Mai e acolo. Deci PD, uitați-vă, PD supra, înseamnă PD egal cu EPC. EMA egal cu KEB. Și AM, care nu e vector, doar AM, se gândește AM egal cu KEB? Deci AM ca mărime, ca segment, da, AM egal cu KEB. Păi atunci... Cum vom scrie OP, cu cine va fi egal aici? OP egal cu OD. Nu, 1 supra K plus 1. 1 supra R plus 1. Mamă, R, da. Da? 1 supra R plus 1. Din, să vedem. OD. OD, da? OD, da? Plus, OD, da? Plus R supra R plus 1 supra R plus 1. OC. Deci am făcut paralela între ceea ce am acolo și ceea ce am aici. Scriu așa și pentru ochiul? Scriu și așa și pentru ochiul. Deci ochiul... Îmi zic de cel la mine. Da. Ochiul e egal cu 1 supra R plus 1. Ochiul 1 supra R plus 1 cine? OB. OB. Plus R supra R plus 1. O. A, o, o, da. O, bun. Eu ce am în... Aveți QB supra QA în raport, egal cu R. Aia am folosit. Ce avem noi? Deci, eu am tradus ce înseamnă OP și OQ. Dar nu ne trebuie OP și OQ. Ba da, uite că coliniar. OP, OQ, coliniar. Trebuie să ajungem că la OP și OQ sunt coliniari. Hai să plecăm că AB și CD sunt coliniari. Sau OB și PQ sunt coliniari. AB și CD. Dacă AB și CD sunt coliniare, ce înseamnă? Atunci R, nu. AB ori CD coliniare. CD ori M egal cu VC. AB. Înseamnă că, deci vector sunt coliniare, înseamnă că există o constantă K sau A mic, cum zici tu, nu? A. Așa încât AB să fie egal cu ca... A, A ori CD. CD. Bun. Așa. Deci AB egal cu A ori CD. Dar vectorii DP și PC sunt coliniari, nu? Da. Deci eu pot spun că DP egal, am așa, DP egal cu R, DP egal cu RPC. Nu? Am așa scris. PD. Da, PD egal cu RPC. PD egal cu RPC. Și Q. B egal cu R RQA. RQA. Ia să văd. Asta PD și cu RPC. Dar dacă adun lui PD un CP înseamnă că cum o să zic, că sunt coliniari. Că P, D, C sunt coliniari, nu? Da. Tot așa de bine și O, C, A sunt coliniari. E mintr undeva O, C și O, A. O, C. Și O, A. O, C, O, A. Am intră, da? Da. Și atunci hai să spun chestia asta. Hai să trec de la coliniaritatea asta. De asta am folosit-o. Nu e... noutate, a folosit-o mai sus. Deci, fiindcă am intersectat diagonalele, OC și A sunt coliniare. Adică există alfa, să zic așa, astfel încât OA egal cu alfa ori OC. OA egal cu alfa orice. Și există beta,
așa încât O, B, O, B, egal cu alfa ori O, B. Acum, hai să folosim în loc de O, A și O, B, să le folosim relația de aici. Deci A, B și cu ce de știm că sunt, O, A cu ce știm că sunt și O, B cu O, așa. Atunci, eu de aici pot să spun că O, B... De a doua, cred că. Și prima și a doua trebuie să, să fie lucrată, nu? Nu aveți O, A și O, B. Deci O, P egal cu 1 supra R plus 1 O, D. Și în loc să spun O, A, O, A. Unde am eu O, A? Trebuie aveți să... în O, Q, a doua. Așa, în a doua. Aici am, O, Q, O, Q. Și, și la prima, cam pe O, O, B. Nu aveți nici O, B, nici O, A. O, B și O, A aveți acolo, în a doua, în O, Q. Hai să mă duc în a doua. Cred că da. În a doua mă duc. Da? Deci rezultă de aici. Că O, Q, O, Q, este egal cu 1 supra R plus 1 ori OB, care înseamnă alfa OD, alfa OD, plus R supra R plus 1 ori OA, care OA înseamnă alfa OC. Alfa ori OC. Alfa ori OC. Și egal mai departe, pot să scot în factor comun pe alfa, nu că există în ambele. Aici e beta, trebuia să spun mai. Da. Beta. Și acolo tot beta. Unde? Aici beta. Da. Beta. Beta nu mai există acum. Alfa nu mai există în ambele. Așa. Atunci, deci O, D și O, C. OQ este așa, OP, atât OP cât și OQ sunt exprimat cu OD și OC. Deci pot să spun că, ia să le privesc una sub alta, să le am așa. OP, iată, este egal cu 1 supra R plus 1, R plus 1. O, D, plus, R supra, R plus 1, O, C, C. Iar de sub, O, Q, O, Q, este egal cu alfa, O, D, alfa, O, D, pe alfa supra, R plus 1, ori O, D, ori O, D, plus, R supra, R plus 1, beta, O, C. Și am folosit undeva mare faptul că B, deocamdată n-am folosit, am folosit colinearitatea asta. Dar n-am folosit colinearitatea între AB și CD. AB, AB și CD că sunt coliniari. Pe AB și CD coliniari? Păi uite că există un A, am zis asta, astfel încât AB este egal cu A orice de. Așa. Deci, există un A încât AB egal cu asta, da? Bun. Acum, unde folosim noi ca să vedem exact cum ne ducem pentru a ajunge ca OP să fie o constantă mulțit cu OQ. Ca asta ar fi, asta ar fi obiectivul. Deci dacă ajung să apare OP egal cu alfa ori OQ, e gata problema. Deci AB egal cu ACD știu. Dar AB înseamnă A, vectorul A, B, înseamnă B, Q plus Q, A. B, Q plus Q, A, face A, B. Și B, Q
Am undeva BQ, intrat undeva. BQ, nu e raportul. Ăla egal cu IR. BQ e raportul ăla. BQ, QB supra QA egal cu IR. BQ supra QA egal cu IR. BQ plus QA, IR supra IR plus 1. Păi dă-i, ia uite pe problemul meu. Cred că suntem destul de aproape de problemă, dar să vedem... OP ce... egal cu R supra R plus 1, OP egal cu R supra R plus 1, OD plus 1 supra R plus 1, OC. Iar în triunghiul OAB, OQ egal cu R supra R plus 1, OB plus 1 supra R plus 1, OA. La noi, noi avem invers. Exact. Dar eu cred că e corect la noi, că am făcut legătura cu aceea, am ținut-o acolo. Lăsăm așa cum avem noi. Poate din nou, aparține lui AC. O aparține lui AC, da. Rezultă că există un alfa aparținul lui R pentru care OA egal cu alfa OC. Avem și noi așa. Iar din O aparținul lui R rezultă că există un beta, astfel încât OB egal cu beta OD. Sigur. Exprimările din le înlocuim și ținând seama, rezultă că alfa egal cu beta egal cu Q. Deci alfa să ajunge alfa egal cu beta? Egal cu Q. Adică AB paralel cu DC, ceea ce înseamnă că în arată vectorul AB și CD. Reciproc dacă AB și CD... Stai, că suntem aici să vedem de unde e rezultat alfa egal deci, cu... Deci exprimările din 4 și 5, adică 4 e OA egal cu alfa ori OC și OB egal cu beta ori OD. Da. Le și OC? Mamă. Deci avem OA egal cu alfa ori OC și OB egal cu beta ori OD. Da. Le înlocuim în 3, adică în OQ egal cu R supra R plus 1 OB plus 1 supra R plus 1 OA. Am înlocuit și noi. Și ținând seama de 1 și 2, adică OQ egal cu QOP și... OQ, o sigur, OQ egal cu? QOP. OQ egal cu QOP. OQ egal cu QOP? Da. QOP. QP egal cu... Încă o dată, OQ. OQ egal cu QOP. OQ egal cu? QOP. Q? Kappa, o, kappa ori OP. Ah. Mi-a făzit foarte corect. Deci, faptul că sunt coliniare, se pleacă pe chestia asta, că P, O și Q coliniare, P, O, Q coliniare, că vectorii P, O și Q, O coliniari, înseamnă că există un kappa, așa încât PQ, nu? Așa ai spus, PQ parcă? Deci OQ egal cu QOP. Așa, OQ egal cu kappa... QOP. Kappa parte. O, da. Kappa OQ. OQ egal cu kappa OP. Și acum, dacă zici că OQ egal cu kappa OP... Și ținând seama de 1 și 2... Stop. Ne ducem în 2, adică OP egal cu R supra R plus 1. În asta, dacă... OP egal cu R supra R plus 1, OD, a, dar noi l-avem invers, da. Ducem în OQ egal cu... Deci înlocuim pe OQ cu așa, pe O... pe O... OQ cu aia de sus. OQ cu kappa, O, P, da? Da, și înlocuim acolo și iesă. Și atunci trebuie de acolo alfa egal cu kappa, alfa egal cu beta egal cu... Alfa egal cu beta egal cu kappa. Da. Deci, hai să înlocuim și noi aici. În loc de OQ, să punem asta. Da. Alfa supra el cu sonă. Așa. Hai să vedem deci... de undeva să șterg. Da. Șterge deasupra temă, nu știu ce pe acolo. Și ce am vrut, m-a scris mai așa. Dar nu cum l-am scris pe OQ ca OD și OC? Păi am scris datorită raportului care este împărțit de pe DC-ul. Ah, dar că aveți raportul acolo. Acolo. Și acum, în loc de o...
Deci noi avem așa asta cu OQ egal cu KOP. OQ egal cu KOP. Ce aici ar fi echivalent? În loc de OQ, deci alfa supra R plus 1. Alfa supra R plus 1. OD. OD. Plus beta supra. Nu, plus R beta. R beta supra R plus 1. OC. OC. Egal cu. K. K mulțit cu. OP, care OP îl avem. 1 supra R plus 1. O, D. Acolo l-aveți. Da? Chiar în fața mea. O, D. Da. Plus R supra R plus 1. O, R, K și K am mulțit aici. Cu K se mulțea tot. K există tot. Da? K, R supra R plus 1, O, C. Ei, egalitatea asta ce presupune? Dacă ar duce totul într-un membru, ar face vectorul nul. Și atunci constantele astea trebuie să fie egale. Vedeți că aici asta toată e egal cu asta toată. Deci înseamnă alfa supra R plus 1 egal cu K R, da? R plus 1. Că tot OD, OD aici, da? Da. Și OC, OC. Da. Egal cu K supra R plus 1 și respectiv R ori beta supra R plus 1 egal cu R ori K supra R plus 1. Deci, n-am cer de aici, deci rezultă că alfa egal cu K și egal cu beta. Nu? Alfa egal, aici era alfa, da? Alfa egal cu K și de aici R cu R se simplifică. Și beta egal cu K și egal cu beta. Deci alfa egal cu K egal cu beta. Și de aici ce înseamnă? Dacă alfa egal cu K egal cu beta... AB e paralel cu DC. AB e paralel cu DC. Nu? Același. Am ajuns la ceea ce îmi doream. Din conealitatea lui OP cu OQ, da? Faptul că am scris cu OQ egal cu K OP, faptul că alfa egal cu K egal cu beta, înseamnă că AB egal cu cine am zis noi, ca să fie corniar, AB egal cu o constantă mulțit cu CD. Era scris aici. Tu n-ai scris nimic, nu, Miruna. Nu. Nu a fost nimic. Păi zic tu cu cine e egal AB atunci. AB egal cu A ori CD. Am scris asta. Egal cu A. A zis tu noi A, dar e K. Egal cu K, 2, CD. Și K acela fiind, da? K fiind alfa. Și atunci este asigurat că paralelismul de la cei ce aveam paralelism. Alfa egal cu alfa, OA egal cu alfa OB. OB egal cu beta OB. Și egal cu K acela, deci este asigurat cu corealitatea. E aceeași constantă. Alfa egal cu beta egal cu K. Și e asigurată constanta aceea de multiplicitate și așa înseamnă că am ajuns de aici că cine sunt coliniare? AB. AB. Și CD. Și CD. Coliniare. Vectorii și acestea sunt pe coliniare. Și înapoi. Pardon. Câțiva. Și înapoi e reciproca cealaltă. Merge tot așa de bine înapoi. Că e, merg la paralelism același tot așa, alfa egal cu beta egal cu K. Mai facem mai bine. Da, ai B-ul. Nu mai face B-ul ăla. Așa. Hai să vedem și una de ce. Nu mai facem. Nu mai poți, nu mai poți, da. Eu îți propun următorul lucru. Hai să vedem aici. Da, oprim. Până la urmă, Miruna.